primul din România care a certificat o locație fără gluten. Pentru pâinica pulieze folosim un pic de ceapă, măsline și roșii sherry. Acestea le vom amesteca împreună cu ulei de măsline și sare, apoi vom amesteca cu aluatul. Această pâinică este tradițională din zona de sud a Italiei. Aceste bilțe le vom folosi pentru chifle. Și acum le vom acoperi și le vom lăsa să se dospească în continuu. Vom adăuga într-un bol. Puteți folosi același bol în care ați dospit inițial. Să adăugăm ceapa, măslinele, roșiile sherry. Punem un pic de ulei de măsline, sare. Punem și puțin sare și puțin piper. Și vom amesteca cu partea care a rămas din compoziție. Punem un pic de apă, puțin, nu multă. Nu sunteți aici cu noi, dar dacă ați simțit cum miros toate ingredientele astea. Singurul lucru pe care nu putem transmite prin cameră. Iar compoziția aceasta putem să o punem la fel în tava aceea. Presărăm puțină făină peste ele, ca să o putem întinde mai bine. Și o punem în tavă cu celelalte biluțe. O aplatizăm, o adăugăm în tavă și acum le vom mai lăsa la dospit pentru aproximativ 45 de minute. Iar acum vom unge aceste pâinici cu puțin ulei de măsline. Uitați ce joc de culori! Extraordinar! Vom face același lucru și pentru chifle. Acum vom pregăti cuptorul la 200 de grade și îl vom lăsa neapărat să se încălzească până ajungem în punctul în care să fie destul de cald înăuntru ca să putem introduce și chiflele și pâinicile. Va trebui să așteptăm creșterea. Produsul de panificație, atunci când ajunge în cuptor, trebuie să ajungă la 200 de grade. Iar după ce își face creșterea, se scade temperatura la 150. Deci după 5-6 minute, reduceți temperatura până la 160. Da. Iar acum vom introduce și chiflele și pâinicile în cuptor la 200 de grade. Țin de foarte mult timp să fac treaba asta. Uitați cât de pufoasă poate fi. Nici nu am cuvinte, zic sincer. Cât de crocantă poate să fie. Și acum și pâinicile. Uitați cât de bine posadate. Senzațional. Hai să-și gustăm. Nici nu am cum să descriu așa ceva. 10 din 10. Ce ești, Mihai, de rețeta asta? Nu am cuvinte. Și eu nici mie nu vine să cred moști. Absolut genial. O recomandez și pe aceasta, încă o dată cu mare drag. Pot să zic că suntem extrem de mândri de rezultatul nostru. Îi mulțumesc lui Mihai pentru că a venit și la această rețetă. Și noi ne vom revedea săptămâna viitoare cu un corsetă de ceas fără gluten. Pe data viitoare! La revedere!